Bună ziua, dragă comunitate Smart, dragi copii, dragi părinți și bunici, sunt Adina Mușat de la Smart Academy of Languages și în primul rând sper că sunteți bine și că aveți grijă de sănătatea dumneavoastră. Trebuie să rămânem cu toți optimiști și atunci când vom depăși acest obstacol, cu siguranță vom fi mai uniți, mai responsabili și vom învăța să apreciem viața noastră de zi cu zi mult mai mult. În al doilea rând, țin să mulțumesc părinților care ne-au fost de un real ajutor în aceste zile, care ne-au susținut și ne-au arătat toată încrederea lor. Cu ajutorul dumneavoastră am reușit să îi menținem pe copii conectați și total implicați în procesul de învățare. Am reușit să ne depășim frica de nou și de asemenea am reușit să facilităm dezvoltarea unui creier bilingv și să ghidăm pe copii pe drumul lung spre a deveni cetățeni globali, însă într-un mod cât mai plăcut, distractiv și interactiv pentru ei. Această situație ne-a surprins pe toți, însă noi, profesoarele Smart, nu suntem genul de persoane care să stea cu mâinile în sân, așa că am luat inițiativă, am acționat și am reușit să aducem calitatea metodelor de învățare din școala noastră și în clasele noastre virtuale. Este adevărat însă că nu toate joculețele și activitățile făcute la Smart au putut fi realizate și în, la orele online. Însă acesta este motivul pentru care noi căutăm neîncetat resurse, noi metode, noi activități sau încercăm să le adaptăm pe cele deja avute. Pentru a face acest lucru, noi profesoarele avem întâlniri foarte dese, tot pe Zoom, unde împărtășim idei, experiențe, resurse pentru a putea să ne îmbogățim în fiecare zi. Vă transmit acest mesaj chiar din noul meu birou, unde mi petrec multe ore în fiecare zi, ori în timpul cursurilor, ori pentru a organiza și planifica cursurile viitoare. Eu sunt foarte mulțumită cu ceea ce am reușit să realizăm până acum și sunt extrem de fericită că încă pot fi alături de copiii mei, că îi pot sprijini în continuare să-și urmeze obiectivul acela de a învăța o limbă străină și că le pot simți energia pozitivă și bucuria atunci când ne vedem, atunci când și întâlnesc colegii și interacționează, atunci când învață ceva nou permanent și de asemenea atunci când mai alungă plictisul de acasă. Zâmbetele și încântarea lor sunt de asemenea întărite de mesajele de sprijin și de mulțumire pentru inițiativa noastră venită din partea părinților. Pentru acest lucru vă mulțumim încă o dată și sper să ne vedem cu bine cât mai curând. Să aveți grijă de dumneavoastră! La revedere!